Gata, acum. Așa. Așa. Înainte să dea drumul la ulei, se bagă soluția de spălat, Așa. total fresh, se merge cu ea 10 minute sau să ține în turație la 2500, 2000-2500, un sfert de oră, 10 minute. Așa. Cu soluția se poate merge și până la 250 de kilometri în cazul contaminărilor mai severe. Da? După ce s-a dat drumul la ulei, adăugăm ulei proaspăt. Se și filtrul de ulei. Așa. Așa. Ia arată-ne și nouă ce normă de ulei punem acolo. Păcat că nu puteți să simțiți și mirosul. Așa. Nu se pune tot, se pune 3 sferturi din el, prima dată. Da, mirosul respectiv e un aspect specific al produselor Xado, mai ales al uleiului Xado. Toate uleiurile de la noi miros așa. Așa. Cât am pus acolo? 3 litri, jumate? Cam așa, nu? E 2 litri, 700 Ideal să vă rămână între 500 și 1 litru de ulei. Asta trebuie să-l amestecăm cu tratamentul. Cu tratamentul, corect. Și ce tratament punem? Poți să ne arăți ce tratament punem? Imediat. Stai să mai să pornesc mașina ca să încălzească uleiul. Așa. Ok, deci am pornit mașina, uleiul se încălzește, da? Tratamentul e maximum, One stage maximum AMC. care e bine să lăsați cu 10 minute în apă caldă la 50-70 de grade. Ok. Poți să-l aduci acum până că nu cred că e o problemă. Gata, zi acum. E bine să-l agitați înainte, după ce scoateți din apa caldă, Da. pentru că conține niște Granule de ceramică, da? Așa. Eu zic că s-a încălzit Motorul a fost și cald și a durat puțin până, adică uleiul a curs destul de ok și de repede. Te-ai mișcat bine la faza asta. Așa, deci tratamentul se adaugă pe unde am pus uleiul, da? Prin orificiul de umplere al uleiului. Astea sunt gluțele de care vă ziceam. Da? Ok. Bun, deci asta în principiu e bine să ajungă cât mai multe în motor. Uite, au și început să se dizolve de la apa caldă și de la agitare. Poți să filmezi aici să le vadă. Așa. Perfect. Și acum facem nivelul clătind sticla cu Ulei. ulei proaspăt. Ca să ajungă cât mai multe din ceramica asta în motor. Da? Deci se vede că n-a mai rămas nimic acolo. Să ajungă cât mai multe ca ele să-și facă treaba, să depună, să compenseze uzurile existente și să reducă frecările.
Super. Acum, deci cred că n-a rămas absolut nimic în sticlă din ceramică. Bun, facem nivelul. Așa. Bun. E ok, nu? Hai să-i dăm drum să meargă un pic la relanti. Tot așa, 3-5 minute. Bun, perfect. Ce mai avem aici? Mai avem un tratament de injecție care se va pune ulterior în rezervor și soluția de curățat tot pentru injecție Atomex. Cam asta a fost. Mulțumim, Marius!